cu Sfintele tale bune, cu care ai îmbrățișat pentru întreasă ce e omicea pământului, către Părintele îndurărilor și a toată mânierea, ca astfel, trecând cu vederea mulțimea păcatelor noastre, să ne păzească pe noi de foamete, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi. Așează, Sfântă Ana, cu inimile conducătorilor țării acesteia, cele bune pentru Sfintele Biserici. Păzește pe cei ce te cheamă pe tine, de moartea cea fără de veste. Apără-ne de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți. Împacă-ne înțelegerile din familie. Fii sprijin celor neputincioși, celor căzuți în adâncul păcatelor, luminează-le mintea, ca să se întoarcă la pocăință. Iar în vremea plecării noastre din viața aceasta, să ne apere pe noi de cei ce se silesc, având sufletele noastre. Amin.